Ca în fiecare an, finalul verii aduce în Parcul Rozelor spectacole pentru iubitorii de muzică clasică cu ocazia festivalului de operă și operetă. Angajații Horticultura au pregătit parcul pentru eveniment, au tuns iarba, au plivit trandafirii, au degajat zona de deșeuri și au măturat aleile. Spectacolele debutează vineri seara cu Dancing Queen, balet rock pe muzica formației Queen și continuă sâmbătă cu Țara Surâsului de Franz Lehár și duminică cu Nabucco de Giuseppe Verdi. Spectacolele încep în fiecare seară de la ora 20:30, iar intrarea este liberă pentru public. Festivalul este organizat de Opera Națională Română Timișoara și Consiliul Județean Timiș.